durează să scrii o nouă incantație. O incantație? Dragonul a devenit prea puternic pentru a fi învins cu cântecul original. Supărat pe cocotier, nici măcar nu-mi... Fraților, ceremonia voastră nu funcționează pentru că ați încurcat versurile. Ascultați aici! Gumiță, e în regulă dacă asculți asta iar? Fă ce trebuie să faci, Marceline. Înțelegi, eu nu sunt ca tine, nu pot să negi. Treaba e că în lumea asta nu pot fi doi regi. Am crezut că ești ca o soră și că mă iubești. Nu știu cum poți veni acum și mie să-mi vorbești. Totul s-a terminat, timpul a cam expirat, da. Totul s-a terminat. Ăsta-i adevărul, haide, nu te supăra. Hai să-ți spun, ești un lider rău și eu nu mă supun. Vina ta, nimeni de acum nu te va mai salva. Ce păcat să te schimbi, nici nu cred că ai încercat. Dar pe scurt, eu nu sunt ca tine și nici nu voi fi. Mai rănit și mă doare. Totul s-a terminat, timpul a cam expirat, da. Totul s-a terminat, ăsta-i adevărul, haide, nu te supăra. Ăsta-i adevărul, haide, nu te supăra. Crezi că ești vicleană, dar de fapt te păcălești. Totul se va întoarce sigur împotriva ta. N-ai nicio scăpare, eu zic să te potolești, da. Chiar nu mai îmi pasă deloc. Chiar nu mai îmi pasă, de chiar nu mai îmi pasă deloc. Terminat, m-am săturat, ești fată rea, eu am plecat. Totul s-a terminat, timpul a cam expirat, da. Totul s-a terminat, ăsta-i adevărul, haide, nu te supăra. Totul s-a terminat, timpul a cam expirat, da. Totul s-a terminat, ăsta-i adevărul, haide, nu te supăra. Cred că încă te pricepi. Ascultă, Gumiță, știi că tot ce am spus... Oh, m-am prins acum! Cântecul acela e despre ea, nu? Desigur, e deloc subtil. De ce nu a mers? Au trecut gen un milion de ani de când a funcționat cântecul. Pot să încerc și eu? Cum? A venit după noi în tot timpul ăsta? Gumiță, te așteptai să dau greș? Nu ne-am dat seama niciodată de ce a funcționat cântecul tău. Bariera mea de nouă generație îmi va oferi timp să descoper slăbiciunea larvă. Cântecul străinei a enervat și mai tare dragonul. Ce plan ai acum? Bine, Marceline poate reuși. Spune-le, prințesă! Prințesă, spune-le! Spune-le, prințesă! Spune-le! Potolește-te odată, sticloțel! Te rog, pleacă din fața mea câteva secunde! Mă ocup! Nu, eu trebuie să o fac. O să scriu un cântec și mai supărat. Ieri, tuperea mi-ai folosit. Nu-i nimic, căci mi-ai lipsit. Doar că nu mai sunt fetița aceea nervoasă. Parcă nici nu mi-amintesc cum e să fii rănit și să suferi. Nu, mai există undeva în mine. Trebuie să mă duc înapoi să o găsesc. Înapoi? Trebuie să mă duc înapoi. Înapoi în locul în care am suferit cel mai mult. Marci, nu e o idee bună!